Am ridicat mașina din fața porții, locuiesc aici în vis-a-vis de farmacie din Hiroshima. Așa, am firma acolo, i-am pus la poartă oprire interzisă. Trebuie să încarc mașina, să descarc, am firma mașina să poartă. Ce să fac? Cum faci? Când s-a întâmplat? Vine dimineața, mi s-a ridicat mașina din fața porții. Da. Da, o să răspundem la toate întrebările. Și am plătit pentru ea 3.100, nu înțelegeți. Mă Florian Adrian. De regulă. Da, și mie tot luată cu care de gata mașina, când am văzut semnele, nu vă numiți. Până ară pe eu. Că s-au montat semnele, am venit la primărie, unde parchez? Am cerere făcută de 2 ani de zile pentru parcare. Unde locuiești? În blocul 22A. 22A în ce cartier? Aici, pe lungă, în fața tezorului de acolo. Și am venit la domnul Cristoveanu, zice, domnule, să anunță dinainte, parcați liniștit acolo, dați numărul meu de telefon, le-am explicat situația mea, că eu plec și vin la săptămâni. Plec în bursă și soția nu are permis. Zic că o las acolo, da? Și dumneavoastră luați vederea azi și mâine s-a făcut de ridicat. Și când mă întorc, mă mai pomenesc și cu ceva taxe în plus când ține mașina acolo în parcare. Și nu mai noroc că am fost acasă. Și să mă anunțe nimeni. Mi-a dat numărul dânsul și când cază ceva, mă suni. Și am sunat până când s-a roșit telefonul și mi-a răspuns nimeni. Ce cuvânt are domnul Cristoveanu? Asta e cuvânt de a conduce o comunitate? Ieri mă trimite tot așa, du-te și parchez în spate acolo. Vin cu copilul după mine, vin, parchez cu bagaje, punere de sus, ei, că e locul meu. Zic, mi-a zis domn primar că nu plătește nimeni aici. Că trec și a început să mă înjure cu copilul lângă mine. Am chemat poliția comunitară și am parcat la parcarea primăriei. Dar e normal ca să parchez în parcarea primăriei și dimineața la fiecare dimineață mă trezesc la ora 7. Aveți un loc de parcare dimineața? Nu am, am cererea făcută numai. Nu s-a amenajat. Cele, cinci blocuri din fața primăriei nu au locuri în spatele primăriei. În spatele blocului e teren acolo să amenajeze. Este, este. Dar n-au fost dat. Pământ este unde să facă. Dar în schimb s-a făcut că aici șezi giratoriu și borduri când o să facă parcări. Nu știu dacă întrebați pe cineva dacă îl încălzește pe vreunul dintre noi ce s-a făcut aici, că s-a pus rondul ăla pe jumate, când o să facă parcări. Mulțumim. Anotat. Am cineva? Cine? Legat de parcări. Da, același lucru ca Păiuș cu Alexandra. Stau în același loc ca domnul. Eu îmi țineam mașina parcată exact în intrarea cu sensul giratorului pe Sloța, Muntișor. Acum mi-am mutat-o pe Constituție în fața doctorului. Și săptămâna trecută am venit de la cumpărături, bineînțeles, cu multe chestii și mi-am parcat mașina unde e un gang acolo, lângă bloc, nu e parcarea nimănui. Am pus și o mașină acolo peste 2 ore, undeva pe la 11 sau 12 noaptea. Un vecin din bloc a sunat la telefon să cobor jos, că altfel nu o să mai încă mașina. El are 2 metri, am 1,5 metri, n-am avut altă posibilitate decât să chem poliția. Domnul era foarte, foarte bea. Amenințări, etc. Poliția l-a linșit cât de tot. Dar problema care m-a de bine este faptul că nimeni nu are dreptul pe locurile acelea de parcare, dar dânsul susține fel clar în fața mea că este locul lui de parcare. Eu nu am voie să-mi parchez mașina pe un gang, care este domeniul public în momentul de față. Și vreau să... Nu mai asta este, suntem 90 de familii și tuturor nu s-a indicat să parcăm pe cele 5 locuri, nu-i așa? Pe 5 locuri. Vă rog, să ne spuneți
cum se poate rezolva această problemă? Fără să ne zgâriem mașinile, fără să ne certăm, să ne comportăm civilizat. Deci în spate, v-am mai expus problema rândul trecut, în spatele blocurilor, între 19 și Container, în locul între, sunt 15 locuri de parcare. Mai sunt 4 în față și restul între blocuri, cine unde și-aș găsi pe gazon. Vă rog frumos să-mi spuneți, la adresa 30-298 a citit cineva ceea ce am menționat noi? Solicitări. Vă rog frumos să-mi răspundeți dacă le-ați citit. Aș cerut locuri de parcare. Nu am cerut locuri de parcare. Aici am formulat o grămadă de nemulțumiri vis-a-vis de felul în care a fost blocat orașul acesta, tot felul de semne de interdicție. Deci orașul este blocat. Eu nu cred că ați mers vreodată într-o localitate, de la intrare la ieșire, să fie un oraș blocat cu semn. Există instituții care trebuie... Venim să plătim impozite. Doamna Lupe, dați-mi voie să vă răspund, dacă îmi permiteți. Cu mine. Aici am cerut explicații și am făcut și o adresă către poliție. Dacă ceea ce a făcut Consiliul Popular, mă rog, Consiliul Local, și acest contract încheiat cu firma de la Botoșan este conform legii circulației. Eu nu cred că primăria poate să hotărască singură. Nu, niciun caz, niciun caz. Vă rugăm frumos, încă o dată, și dați-ne o hârtie scrisă, să ne lăsați pe cei din blocul 22-19, cât mai... Pe sensul unic, este singura rezolvare ca să nu ne omorâm până în primăvară. Pe strada Muntișor. Pe Muntișor, între Constitut, mă rog, nu știu să vă explic. Deci nu putem parca, dar vreau să vă rog să credeți că lucrurile nu pot să rămână așa într-un oraș blocat de semne. Doamna Lupei, de miercuri cu unele circulație începem să lucreze, ne-am întâlnit și luăm la fiecare stradă în parte și o analizăm, împreună cu poliția locală. Dar de ce nu ați făcut asta înainte să se încheie contractul, domnul Cerimar? Sincer, acum spuneți, eu conduc o clasă de elevi de clasa 3-a, de nivel. De ce nu se gândește un lucru și formă se... Doamna Lupei, a fost făcută de un reprezentant al poliției, reprezentant al primăriei, nu de cu unele circulație. A fost făcută. Asumă răspunderea cineva pentru toate circurile și banii cheltuiți? Categoric, ce v-a asumat cineva. Și noi ce, cum procedăm? Deci cum se concretizează faptul că cineva și asumă răspunderea? Adică ce trebuie să facem noi ca domnul Cânaru să-și ia înapoi cei 3 milioane pentru că conform hârtirii acelea 30-300 s-a trimis o adresă, da, către firmă, firma n-a luat-o în considerare, noi n-am știut că nu a luat-o în considerare. Asta. Deci în raport v-a dat răspuns. Ilegale. Au casat niște bani în perioada respectivă. Prin ridicarea mașinilor. Ce se întâmplă cu persoana? Asta v-a spus, că există soluția tragerii răspunderii celor care se fac vinovați. Păi bun, dar eu m-am întrebat să-i mai departe. Dar cred că se fac vinovați cei care s-au urcat pe spil și au notat niște semne. Deci firma respectivă. Cei care l-au acoperit cu sabie sau? Deci le-au avut toate autoritățile, toate autoritățile necesare. Domnul secretar. Ilegal. Și atunci a constituit o faptă penală, cred eu, după părerea mea. Pentru că în momentul ăla și-au însușit niște bani pe o bază ilegală. E un furt. Nu au făcut-o de capul lor. Cu concursul celor din primărie au făcut-o. Haideți să votăm. Haideți, înainte de a vota, aș vrea să vă informez totuși asupra unui aspect legat de această chestiune. Între măsuri, acolo zice că firma nu... Cel puțin, eu nu discut despre aspectele cu plantarea locurilor de parcare, dar staționare. Astea sunt alte aspecte care trebuie să le rezolve alta. Despre obiectul propriu-zis al contractului, în speță despre modul cum s-au concesionat activitatea de administrare a parcărilor de reședință. Vis-a-vis de chestia asta, la o adresă venită din partea comisiei care s-a ocupat de studierea problemei, am
făcut o adresă firmei și le-am spus despre ce e vorba, că urmează să eliminăm din contract parcările de reședință. Pentru că ele nu-și regăsesc redevență în cadrul contractului. Numai puțin, acum eu când ați vorbit dumneavoastră n-am zis. Când vorbește domnul secretar, vorbește. Și am propus o alternativă cu care să venim la Consiliul Local, să vedem dacă Consiliul Local o acceptă sau nu acceptă. În cazul în care Consiliul Local, ipotetic vorbind, aprobă administrarea și a parcărilor de reședință de către ei și să stabilească redevență și să plătească o redevență în afara celor 900 de milioane care este... Bă, să se repete licitația, să se repete licitația. O licitație a fost pentru parcarea serviciului. Domnul secretar, de ce nu spuneți că executivul nu vrea lucrul acesta? Numai puțin. Tocmai că vrea că a format adrese în sensul ăsta și sunt adresele aici și există înregistrate și comunicate lor, la care au și dat ei niște răspunsuri. E o cădere la pace cu firma, nu este o licitație nouă și... O negociere. Adică, imediat și după aceea hotărâți dumneavoastră și luați măsurile care credeți să trec... Pentru măsurile acestea. Sau nu, dar licitația nu e atractivă pentru firmă. Cunoașteți conținutul contractului exact? Îl cunoașteți? Zice... Îl cunoașteți? Întrebarea nu. Eu v-am făcut o întrebare pur și simplu. L-am citit printre rânduri, astăzi, foarte repede. Nu printre rânduri, citiți-l așa, la care rămâne. Era foarte mare. Poate licitația pare neatractivă. Dar știindu-se că ulterior licitații, dacă vine și participă respectivul, va câștiga cu siguranță să vă atribui alte locuri de manera foarte atractivă. Bineînțeles. Așa. Deci, cu privire la chestia asta, le-am comunicat ceea ce vă spuneam adineaur, că se solicită eliminarea din... Deci modificarea contractului la capitolul obiectul contractului. Să rămână numai parcările acelea de... După cine am putut să modificăm? Domnule, la ce dracu de tot de nu puteți n-aveți asta răbdare să vă spun și după aia puneți câte întrebări doriți dumneavoastră? Așa, poftim? Ilegal, au locuri legale de parcare. Cum comori să vă mai atenție, știi? Cine? Ce locuri legale? Domnule, aștept să spun. Cine au dat un răspuns? Au zis că... nu sunt de acord cu modificarea în sensul eliminării parcării, dar sunt de acord cu plata unei redevențe pentru aceste locuri de parcare. Au făcut întâi o propunere de 150 de milioane bani, le-am spus că nu, e inacceptabil o asemenea propunere, le-am cerut 300 de milioane bani. În final au acceptat 300. Și am zis, băi, facem, noi o să prezentăm Consiliul Local această propunere. Că se modifică contractul în sensul suplimentării redevenței stabilite de la 900 la 1.200.000 pentru toate parcările. Și trebuie să fie Numai puțin. Asta e. Noi, pe Consiliul Local, nu dumneavoastră s-ar putea să nu fiți de acord. Da, dumneavoastră s-ar putea să nu fiți de acord nici cu plata unei taxe de parcare. Da. Păi nu cum am plătit eu. Dar dumneavoastră înțeleg că n-aveți loc. Domnul președinte. Ceea ce prezinte domnul secretar acum este o variantă de negociere din partea executivului. Nu este deloc poziția Consiliului Local. Este o încercare de... Noi în data de 6-12 am spus, domnule primar, comisia specială numită, pentru verificare, urma întrunirilor de 36 decembrie, când a fost invitată și comisia circulară de Muncicodea, a constatat o neconcordanță între caietul de stație care a stat la baza organizării state și contractul de concesionare de serviciu numărul 123, urma judecării, motiv pentru care vă rugăm să procedați la modificarea contractului menționat anterior cu privire la obiectul concesiunii și a redevenții menționate în contract conform caietul de stat și aprobat până la ședința Consiliului Local pe 13 decembrie. Deci noi am invitat, vă rog frumos să-mi permiteți, deci să modifice în sensul celor scris în caietul de stat, adică 310 locuri, 900 de mii, sau mai departe. În niciun caz, ceea ce propune executivul acum este încă o încălcare și vor să o facă noi.
De ce nu s-a propus în Consiliu? Domnul, uite, vrea să facem 310 locuri de parcare. Dar este legal să se liciteze la încă o întrebare aș avea. Eu stau în față la un Pololo și nu reușesc să ies cu mașina din parcare, pentru că drumurile sunt de nezăpezite. Sunt pline de zăpadă la 50 de centimetri. Cine se ocupă de nezăpezirea mea? În afară de strada principală, toate străzile s-au făcut. Eu spun la șir ca să-mi fac mașina din curte în doamne. Din curte, din toată locului eu am parcat. Acum poate ne mulțumirea lucră, bine în contextul faptului. Că acum legerea care este, o promis că pot să vă atrage bonduri în Codlea. Mi se va oferi ceva viitor, mi se va oferi ceva viitorului investitor, ca de exemplu, nu știu, un teren, o cărișoară, o treabă să iese și dacă viața economică în Codlea, mi se pare că totul pot la fost de vânzare. Și să ne trezim într-o zi că noi care suntem cetățeni aici trebuie să plătim și pentru aia Codlea respirăm. Oi, nu știu, poate suntem la o vârstă la care avem copii și la care nu vrem să emigrăm în diverse țări și vrem să rămânem aici. Pentru că variantă avem toți. Și atunci întrebarea, chiar trebuie să vindem tot ce există aici? Problema e să revenim la votați. Ca să da. Putem deci noi, puținul, noi propunem acum pentru ordinea de zi proiectul comisiei de analizat problema. Dacă sunteți de acord pentru asta, să puneți în ordinea de zi, să supunem la vot. Cine e pentru? Cine e pentru? Împotrivă cineva? Deci raportul a fost aprobat în forma care vi s-a prezentat. Spuneți-ne concluziile, ce se întâmplă de acum, de astăzi, de acum, de când vă spuneți? Data trecută când am plecat de aici, de la comitet, s-a spus că nu se ridică ilegal. Nu s-a suspendat nicio activitate. Deci când mașina a fost la vizionare, deci noi Consiliul Local nu suntem semnatarii contractului. Da. Deci noi nu putem să impunem niște activități, să întrerupem niște activități care sunt contractuale. Da. Putem să solicităm ceea ce ați văzut că am solicitat și executivul să ducă sau nu la îndeplinire. Dar eu mi l-am aș să nu ducă la îndeplinire în acest moment, având în vedere măsurile dure pe care le-am propus și care de care negociem. Dar nu s-a respectat contractul respectiv. Ce contract a fost pentru la 300? Și s-a venit cu așa, din moment ce nu se respectă un contract. Trebuie de ziua. Cine a făcut contractul, nu a făcut precizarea. Dar cineva trebuie să constate nulitatea lui, deci nu noi Consiliul Local putem să-i constate. Mai ar v-a spus domnul Gheorghe, colegul nostru, pentru că este avocat și știe mai multe despre neavata modul în care se poate... Și de următoarea, nu mizați pe faptul pentru că firma, poziția firmei a fost foarte clară, că nu dorește să rezolve pe calea amiabilă aceste lucruri, ci dorește să lase instanța să stabilească aceste lucruri. Și atunci, repet, iarăși, ascultați-mă să spun, tratați problemele separat, da? Pentru că le-am amestecat și nu aveți o idee clară. Odată sunt parcările pe care le-a discutat domnul, cele 310 cu plată, când că e bună, că e rea, trebuie să se scoate investiția care a fost făcută, da? Asta este un tip de problemă. Nu, deci asta este o problemă. Nu se rezolvă nimic. Vedeți-vă că suntem foarte mulți mulțumiți, că altfel nu se lua nicio... S-au discutat astăzi, nu au niște aspecte de legal. Nu este adevărat. Dar nu există un aspect de moralitate. Deci nu are să vă duce nu numai cu legalitate, ci și cu moralitate. Și cu... Pe aspectul ăsta s-a dus la discutat să stau acolo deloc aici, doar piste de legalitate. Și știți că doar cu legalitatea nu faceți nimic. Dacă nu este și bun interes, și moralitate. Păi ăsta e rolul nostru, să vedem că nu se poate... Pentru că cetățeanul din Codlea, țărăsul care are 7 milioane salariu pe lună, o anume de 3 milioane 100, înseamnă jumătate din salariu. Mie mi s-a părut jenant să venim noi cetățenii ca să ne apărăm singuri când noi avem 20 și nu știu cât de reprezentanți care trebuiau să ne apere interese, să se gândească, măi, fraierii ăștia, vreți să vă spun că interesele cui a fost la contractul ăsta? Al primarului. Pentru că primarul și-a închiriat spațiu, au fost multe alte lucruri de unde numai el a ajuns. Păi strada Moria nu s-a pus parcarea cu plată. De ce nu s-a pus? Singurul care ții interesele singurei unei singure persoane ați reprezentat. Al primarului. Să dea semnă jos. Să pleci la servici în fiecare zi, 8 ore pe zi, să bagi bani în aparatul ăla, cum ar fi doamna. Să meargă la școală, să predea elevilor și să bage bani în aparat.
Să pună și domnul primar să vă bage și dânsul. No, dar cineva ridicat să așa ceva, că dacă în față la școală un profesor care vine din cine ar trebui în fiecare zi parcare cu 8 ore? Pe lângă faptul că s-au tăiat 25% de salariu, 28 ore parcare, cu ce rămâne omul ăla? De ce ar mai bine parcare de la școală? Păi mă poți să fie ca 22. Două parte și pe cealaltă. Spuneți-mi de acolo, nu are nicio logică să puneți parcare. A, stați că ne-am adus aminte de o problemă foarte gravă. Noi am fost copii, noi acum nu am ridicat. Domnilor, se dărâmă clădirea de la școala germană. Că a făcut tine, pe urmă. Deci mă scuzați, dar acolo o să moară cineva. Sper să nu am urmară elevi. Deci noi am instruit copiii să circule numai pe trotuarul celorlalți. Am înțeles că a expirat. Am făcut hârtie către mâini și... Da, și acum mă răspunde la pe mine, numai către mâini. Dar ce să fac eu, că am făcut hârtie? Ce vreau să mă ia? Nu mă îndrăznește că cineva să asumă. Eu fiecare zi sunt acolo. Am pus bandă, domnul Atomic, și am luat a doua zi bandă. Scris pe grădinie... Știți cum e prelu, așa e acoperișul, un bază, se ejecută. Este proprietatea bisericii evanghelice. Dar domnule, trebuie să luăm... A făcut hârtie oficială. A făcut hârtie oficială. Domnule, proprietatea bisericii evanghelice, știți, acum o dați... O dăm... Nu o dați dumneavoastră, nu o dați dumneavoastră, dar... A făcut hârtie, domnul Albu. De 50 de ani, clădirea aia a fost stricată de către statul român, respectiv de primăria Codnea. Nu o să facem noi. Nu biserica evanghelică. Nu o să facem domnul Albu. Păi de ce să... Vreți 100.000 de euro, 200.000 de euro, nu se domnule, dar e o proprietate, domnul viceprimar. Cum așa? E o proprietate, domnule. Nu, domnule, ar trebui primăria care a avut o în administrare, da, să o fi dată exact cum a luat-o. Sunteți în campanie, domnul Barbu? Da, bine. Deci eu vă spun că dacă noi am făcut procese verbale, dacă se întâmplă cuiva ceva pe trotuarul acela, nu știu, zău. Nu interesează pe nimeni, credeți? Domnul viceprimar, domnul președinte, vă dă cuvântul. Domnul președinte. Da, scurt, dacă e legat de salut, la subiect și fără nicio... De parcare mai e o problemă, dar la parcare. Tot parcare? Domnule, nu ce asta. Marius Budoganu mă cheamă, stau pe strada Horia 46 și pe strada mea sunt două canale neacoperite, o zăpadă. Am făcut sesizări, se răspunde foarte greu la acest serviciu. Se face o sesizare și nu se primește niciun feedback. Și am câteva modele ștampilate, înregistrate. Aș dori foarte mult ca dumneavoastră să luați atitudine față de aceste canale care sunt descoperite și care s-ar putea să se întâmple un accident, să cadă un copil acolo, roțile și alte chestii. Probabil au fost furat. O să vă spun, domnul comandant. Era această întrebare. O să vă spun, domnul comandant. Pe vârstei 2, s-au furat și acum 3 zile, tot așa, 3 canale de gur. De canale am fost la societatea Măgura Codrea, la așa, și m-au trimis la primărie, că ei nu au canale de alea de fier. Mi-au trimis doi băieți, pentru că în urma când mi s-a furat canalul, mi-a înghețat apa, țevile de apă, au trimis doi băieți să-mi dezghețe țevile, bineînțeles că n-au reușit să apară iarnă, și au zis că n-au canale de alea, că se fură în fiecare seară câte 5-6. Eu ca tine, m-au trimis la primărie, mai ai ajuns la primărie. Să cumpără tabla, nu sudează, doi se fură, că trebuie să fură. Dar trebuie făcut un sistem de prindere al lor mai inteligent, că vine țiganul și le ia. O să ne acoperim cu bitum și gata, punem pe piață. Poate vine la română, nu țigan. Punem bitum pe stele și gata. Nu, dar eu am văzut țigan. Așa este. Așa este. Eu o să ne fac un acord. Să ascultă de ce o să comandare. Uitați-vă, domnul comandant. Poliția comunitară. Da, poliția comunitară apără pe cei cu parcările. Care e la noi. Dar eu când vreau cine a apărat. Vă rog frumos să luați până la pe. Am depus și un dosar care date parcările de preții. Da, parcările comercian Măgura. E registrat. Vreau să știu, dar este registrat. Da, s-a amintit. Este registrat și va analiza mie, spune că acum așa e un dosar. Vă rog să vă notați, dar iar pe problemă cu capacele. Da, da, o știm. Este notat. Dacă o știți, de ce am făcut o problemă? Mulțumim frumos, dar greșe și am făcut. De ce lăsați căruțele comunitare? De ce lăsați căruțele să circule? Tratamentele, tratamentele, da. Nu există, că toată ziua toată lumea vă vrea să... Poliția comunitară este degeaba, domnule. Și bun, și nu s-a rezolvat nimic, căruțele circulă la fel. Nu există, n-au voie de ce să circule cu ora, două, nicio căruță în orașul Podea. Am făcut împreună poliția locală patrulă. Și nu dar și nu dar fiecare de eu asta ce să mai la strada o să intervenim amândoi să-i oprim. Ce să facem dacă nu facă poliție? Ce să facă altceva? Pe poliție? Eu?
Păi nu-i normal, nu-i normal. Cum îi pot opri? Nu pot să-i opri. Pune-te în față, ce te încearcă. Trei degeaba, dragă. Hai, bă, ce să faci, bă, să mai bătoase de pași, și poliție să mai scoate. Da, să le blocheze roția, bă, o seară de 100.000 de bătării. Doamne, ajută să mă rog. Să rezolve problema, să crească să vină ea. Nu mai rezolve. O lași aici în parcare, la primărie, păi iau semnul jos. Da, dar dimineață poate am somnul mai greu. Ori, ce, nu poți să iei din parcare? Nu poți să iei de aici din parcare? Nu, că zice până la 7:30. Să mă rog, că scrie plărtia, că am voie să mă rog. Poți să iei cât vrei. Dar la 7 dimineață să iau. Deci ți-am spus și așa zic Cristor Vea, ți-am spus și eu să stai cu ea aici. Așa mi-a spus și domnul Gârnă. Lasă-mă, Cristor Vea, nu sună pe mine. Și când parchează-o la primărie aici. Parchează-o la primărie aici. Da, mai sunt alte probleme, mă rog. Da, nu mai am un bani care primărie. E bani. De trec e greabă. Se nu îi poate să aici cu scol când ai rășuma. Deci nu am firma, să-mi casă, de casă. Am reținut. Lasă de spințe azi. Am reținut. De mâine, astăzi, zice din deci mâine nu-ți mai bine. De mâine, voi, mă, eu știu în primăria. Dacă se desfințează și cam da bani acolo, mi-ai mai referent? Nu. Nu, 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 nu,